revenit Gheorghe. A revenit Gheorghe, bă. Să fiți sănătoși, să fiți, bă, salutări, nu știu ce să vă mai zic, și să fiți feriți de toate cele, că, na, și mai ales de panică. Băi, eu, ce să vă zic, m-am mutat în Honolulu, v-am mai spus chestia asta, în Honolulu acum 6-7 ani. Și dus am fost, adică nimic nu m-a mai întors din drum. Dacă am fost dus am fost. Am mai spus-o la început acolo, în primul meu vlog, dar o să mă mai repet în nenumerate vloguri, deci m-a luat transpirația de emoții. Și, nu știu, dă bine la cameră, așa că o să continui cu ideea asta, dar nu este chintesența expunerii mele în mediul online. Ta. Bă, am vrut să vă divulg ceva așa, ca de la om la om, fără filtru de ăla de pare totul mai frumos, mai splendid, mai slab, mai conturat. Și ce să vă zic, să trăiești pe această insulă, presupune că și tu, ca om, voi nu vă gândiți că asta este realitatea zilnică, așa, am venit eu, m-am carantinat în natură, că aici e mai bine, e mai liniște. Să trăiești pe această insulă presupune că și tu, ca om, ca individ, ființă, toate cele, te confrunți cu realitatea vieții, șoc și groază. Adică dacă vă imaginați că aici lumea se hrănește cu miez de nucă de cocos, ghimbir sau eu știu ce, biban hawaian, vă înșelați. Mă referam la pește, am zis că stau la marginea Oceanului Pacific și... Ok, ne-am înțeles. Este foarte ușor să însușim unei aparențe, unei povești, această calitate de perfecțiune. Că ar fi povestea ideală, absolută, că tânjim la ea, că vrem mai mult, că n-avem de ajuns. E foarte ușor, mai ales în ziua de azi, cu accesul la atât de multă informație. Rețelele de socializare sunt foarte mult, mă gândesc că v-ați dat și voi seama, sunt mai mult niște rețele de etalare. Etalez ce aș vrea să fiu. Și în fine, legea atracției funcționează, adică o să reușești și tu într-un final să fii vedetă. Aveți grijă doar, dragilor și florilor, că aceste măști din porțelan venețian s-ar putea să nu ascundă delirul vieții, fericirea absolută. Haideți să revenim cu picioarele așa pe tera, că aici sunt rădăcinile noastre. De ce mi vă adresez în lumina reflex soarelui? Soarele, de acolo te încarci cel mai bine. Pentru că mi-am dorit să împărtășesc cu voi că și viața pe acest tărâm, în așa zisul paradis, îți poate scoate la suprafață tot felul de acumulări, de stări de angoasă, anxietate sau chiar depresie. Ați ghicit. Da, fix aici le-am experimentat pe toate. Nu aici, adică eu nu locuiesc sub umbra copacilor, am și eu casa mea, dar da, aici le-am trăit. La vârsta de 25 de ani, după ce am terminat cariera de sportivă și am trecut așa ușor de la faza de facultate a fost o tranziție de la am făcut o chestie toată viața mea și acum ce urmează, încotro o iau. Pe lângă faptul că eram departe de casă și asta vă zic din suflet, fără niciun fel de filtru încă o dată, că nu este ușor. Foarte mulți dintre noi suntem plecați în străinătate și sunt sigură că înțelegeți foarte bine ce încerc să spun. Dorul de casă, dorul de rădăcinile tale va fi întotdeauna
în sufletul nostru. Cel puțin așa a fost pentru mine și în ziua de azi încă îl port. Eu împărtășesc cu voi o bobiță, o firimitură din ce am experimentat eu aici. Corpul, s-o dau așa dintr-una într-alta, fără să mă ascund prea tare. Corpul are o inteligență adaptativă extraordinară și atunci când când nu-ți oferi un moment de respiro, de autoevaluare, de acceptare sau iubire, te adaptezi la tot felul de chestii, că sunt boli, că stări, că relații toxice, etc. Eu m-am adaptat tată la podea, la propriu, adică săptămâni, luni, un an de zile am adormit pe pături de gheață, atacuri de panică, all inclusiv, să fie bine, păi ce, cum să nu prăjesc eu neuronii? Fiecare om își trăiește suferința, durerea lui, mai mult sau mai puțin, acum sau poate nu. Și este foarte ușor, avem toți tendința de a ne măsura. Păi ce mă, eu sufăr mai mult? Hai mă lași, dragă, că păi durerea mea nu o simte nimeni. E normal. Durerea nu o măsori. Când e acolo și nu încercăm decât să o înțelege, să o vindecăm. Și în Hawaii, cu tot Feng Shui-ul și cu tot zenul de aici, există apăsarea stresului cotidian. Chiria e triplă. Mâncarea, căpșunile, alea de le luai de la măta mare din grădină, găleata era gratis, acum mă uit la ele, $10 casoleta, adică mănânc cel puțin caviar, știi? Te cam face așa că plouă. Octav, mamă, ia dracului pateul ăla de 50 de cenți și hai acasă, că iar îmi crește tensiunea. Aoleu. Birocrația și e la fel de frustrantă și alarmantă. Doar acum 2 zile am plâns cu mucișori. Doar că îi adaugi scenariului acest zâmbet tipic american. Oh my God, you're so amazing. Like, oh my God, I'm so sorry. Și atunci totul e ambalat în roz. Deci asta încercam să vă spun, că deși trăiesc în paradis, pe mine nu m-a scăpat de o depresie tropicală, dacă vreți să o numim așa. Noi visăm la poze cu prosopul în cap, Bora Bora, iubi. Bă, da chiar, mă, așa te-ai trezit să treci cu motocicleta? Tira armăta, dracu. Uite-te și tu ce-mi face ăsta. Mamă, și începe și ploaia. Ok. Vă spuneam că nu m-a scăpat de o depresie tropicală și că trebuie să ne permitem să ne facem mai bine. Toți merităm să trăim mai frumos, mai armonios, mai echilibrat. Am știut de unde vin toate? Nu, habar n-am avut. A trebuit să învăț, e un proces în desfășurare. Necesită timp, da, necesită răbdare, 100%. Dar există și o parte mai bună a vieții. În filozofiile astea orientale, occidentale, de nord-vest, sud-est, se subliniază adesea linia de mijloc, arta echilibrului, dansul dintre yin și yang, lumină și întuneric, să aprindă unul becul că nu mai văd pe unde merg. Dar cum? De unde să începi? Cum? Cu ce? Când e haos. Încep cu tine. Încep cu tine, cu lumea ta interioară. Nu mă refer, mă duc în mall să-mi iau 2 perechi de botine, că le-am văzut eu online, mergem la o băută, bă, să mă fac rangă, că îmi trece toată supărarea, A început să plouă. Nu mă refer la asta, mă refer că lumea ta are nevoie de tine, de atenția ta. Da, există această perioadă de introspecție, de autoevaluare, de îngăduință și multă răbdare, un proces, sunt multe acumulări, poate că din copilărie, poate că din adolescență, toți avem niște traume. Și acele traume au nevoie de o eliberare. E ok să ceri ajutorul unui specialist, pe mine m-a ajutat cel mai mult.
E ok să folosești toate instrumentele valabile. Peste tot în lumea internetului avem de unde alege, avem de unde învăța. Dacă vrei să meditezi, ok, meditează. Dacă vrei să scrii într-un jurnal, e ok. Să te izolezi puțin, să fii tu cu gândurile tale, dar nu să-ți încețoșezi și mai tare procesul ăsta de vindecare, ci să vrei să fii într-un mediu optim în care te poți face bine. Toți merităm un trai mai frumos, o viață mai echilibrată, mai ușoară, să nu mai simțim atât de tare apăsarea gândurilor, care sunt, tată, zici că dai drumul la radio acolo între frecvențe și îți bâzâie, de nu mai știi pe unde să o iei. Băi, când ne dor șalele, dăm cu alifie, adu Tiger Bomb-ul ăla, sau cum se numește crema aia chinezească, trec șalele, aoleu, ce bine e acum. Te doare stomacul, nu-i nimic, deschizi sertarul farmaceutic, iei prima pastilă, dă-i cu cola să intre bine că face bum. Dacă ne doare pieptul, când te doare nefericirea, când simți că se poate mai bine, noi acolo ne rușinăm? Noi acolo renunțăm? Încă o dată, e ok să ceri ajutorul celor din jurul tău. Că-i familia, că-s prieteni, că-s străini, nu contează. E ok să verbalizezi, să le lași afară, să le eliberezi. Și dacă ai putea să ceri ajutorul unui specialist, încă o dată, fără să recurgem la tot felul de extreme, de situații care nu sunt tare benefice, că toți avem niște vicii, mai mult sau mai puțin, să o faceți, să vă faceți timp, să știți că există mai bine. Necesită asumare? Absolutamente, da. Dar există și vindecare. Și asta încercam să vă spun. Că există și bine pentru noi. A început ploaia. Doamne, ce frumos e! Stați să vă arăt mai de aproape. Nu știu dacă vedeți ceva. Opa, mi se înfundă